cred, profesor Tecti Limitis îi poate ajuta foarte mult din punctul meu de vedere, pentru că ei nu mai sunt nevoiți să explice fiecărui copil în parte, să-l ghideze în înțelegerea unor imagini, ci trebuie doar să construiască, să creeze o astfel de planșă și să introducă în aplicație informațiile necesare. Ceea ce poate fi foarte util, inclusiv în contextul actual, cu învățământul hibrid, jumătate din clasă online, jumătate la școală. Inclusiv în școlile de masă, profesorul nu mai trebuie să explice și elevilor de acasă, și celor din clasă, ceea ce desenează pe tablă sau proiectează, ci elevul de acasă, deja având toate informațiile în aplicație și planșele și așa mai departe, doar ascultă eventual informațiile profesorului transmise online și apoi își explorează singur, își face temele, învață efectiv prin joc. Profesorii pot folosi aplicația la toate materiile, în special la cele de real, la științele exacte, unde sigur că tot ceea ce ține de grafică este indispensabil învățării. Dar și în domeniul umaniste, la istorie, de exemplu. Îi poți arăta unui copil nevăzător în relief portretul domnitorului Mihai Viteazul, să spunem, și cu informații despre anii de domnie, bătăliile pe care le-a avut, etc., etc. Tecti Limitis este practic o modalitate de a teleporta specialistul, profesorul, în casa copilului, în contextul învățământului la distanță. Sigur că poate fi un proces descentralizat, cumva, da? Școala, comunitatea locală creează planșele în relief, elevul își descarcă aplicația, eventual se face în comunitatea locală o strângere de fonduri dacă elevul nu are acces la un iPhone și apoi elevul beneficiază de toate explicațiile pe care le-ar primi din partea profesorului la școală.